Claudiu Buciu a făcut anunțul că va candida independent pentru primăria Lugoj și că lugojenii sunt singurii care vor decide. Primarul ales al Lugojului susține că nu vinde interesele comunității locale nimănui și nu pupă mâini mânjite, făcând referire la relația pe care a avut-o pe parcursul ultimilor ani cu președintele PNL Timiș, Alinica. Din punct de vedere politic, voi candida independent, pentru că partidul din care fac parte și-a ales un alt candidat pentru primăria municipiului Lugoj, considerând că eu nu mai merit susținerea partidului. Voi rămâne așa cum sunt și așa cum am fost și în 2016, când am candidat tot independent, un simplu membru PNL. Modul meu de a administra Lugojul nu a fost pe placul conducerii județene a PNL Timiș, respectiv al domnului Nica. Eu nu vând interesele comunității locale nimănui și nu pup mâini mânjite, a declarat Claudiu Buciu. Acesta a menționat proiectele pe care Lugojul le are în implementare, cu o valoare totală de peste 200 de milioane de euro, sumă record pentru orașul de pe Timiș, aproape toate cu finanțare europeană, iar scopul unei noi candidaturi este să ducă mai departe ceea ce a început. Lugojul are în implementare proiecte cu o valoare totală de peste 200 de milioane de euro, contracte de finanțare semnate, aproape toate cu finanțare europeană, printre acestea și un spital nou, toate câștigate în cei 3 ani și jumătate. Acestea vor asigura o dezvoltare fără precedent a comunității noastre. 90% din munca noastră, a mea și a echipei administrative și a echipei politice care ne-a acordat susținere în Consiliul Local, a fost dedicată atragerii de finanțări. Noi nu am spoit, nu am întins covoare de asfalt, nu am plantat panseluțe, nu am făcut nimic doar pentru a fura ochii electoratului, pentru a fi reales. Am făcut exclusiv ceea ce trebuie cu adevărat pentru ca Lugojul să se dezvolte durabil, să devină stabil și prosper, să poată oferi condiții excelente de viață generațiilor viitoare, cu toate riscurile electorale, a punctat Buciu.